Salutare și bine v-am găsit! În videoclipul de astăzi vă voi aduce 5 argumente solide, cel puțin din punctul meu de vedere, pentru care merită să investim în cripto în următoarea perioadă. Menționez că nu este un sfat financiar, tot ce vă spun este strict punctul meu de vedere și strategia mea, doar vreau să vă arăt câteva principii pe care eu mă bazez și mă voi baza și în viitor când voi face investiții în cripto. Consider că este cea mai sigură strategie de până acum care am testat-o și am văzut că și funcționează, care nu poate fi doborâtă de șmecherii de ale balenelor sau alte lucruri care pot influența aceste lucruri. Am prins deja 2 bear market-uri, am făcut o grămadă de prostii, dar am și învățat enorm din aceste greșeli. Am făcut day trading, am făcut cu levier, cu spot și multe altele. Am făcut și bani, dar am și pierdut o grămadă și am ajuns la concluzia că cel mai rentabil este să faci ceea ce vă voi spune astăzi. De ce? Pentru că nu ai nimic de făcut, doar să aștepți cu răbdare momentele potrivite de intrare în piață, respectiv cel de ieșire. Nu îți consumă multă energie și profiturile pot fi extrem de mari și nu trebuie să ai cunoștințe vaste de trading. Bun, haideți să începem, să nu mai lungim și să vă spun cele 5 motive pentru care zic eu că în perioada următoare merită să investim. Bun. Primul lucru care consider că este cel mai important să vi-l arăt și vi l-am mai arătat în clipurile trecute, doar vreau să le pun în ordine, este Investor Tool. Acest Investor Tool găsiți pe site-ul Check on Chain. V-am mai arătat, am câteva clipuri deja în care v-am povestit despre aceste grafice. Practic, ce trebuie să urmărim? Trebuie să urmărim aceste zone cu roz. Noi acum suntem aici, în această zonă de acumulare. Fiecare zonă magenta este o zonă de acumulare. Se vede clar că în aceste zone am fost jos de tot pe Bitcoin, iar după aia a urmat o creștere foarte puternică și am atins linia albastră sau am depășit-o. Iar cele albastre, vedeți că este top market. Vedeți aceste zone. Deci noi ce trebuie să facem este să cumpărăm în această perioadă, când suntem în zona de acumulare, respectiv să așteptăm un an, 2, poate, și când ajunge la vârf, vindem. Bun, noi acum suntem în această zonă, probabil că va mai ține o perioadă destul de lungă de timp, dar n-are importanță, ideea e să încercăm să acumulăm monedele noastre preferate în cantitate cât mai mare posibil. Deci, primul lucru pe care vi recomand să urmăriți acest Investor Tool. Strategia este să cumpărăm în zonele MOV, respectiv să așteptăm până când atinge cel puțin linia albastră și aici putem să vindem. Marcăm profitul, așteptăm iară să coboară în zona MOV. Și tot așa, asta odată la 2-3 ani. Nu avem absolut nimic de făcut decât să așteptăm să facă treaba asta Bitcoin. Bun. Al doilea lucru foarte important care vreau să vi-l arăt și am mai vorbit despre treaba asta într-un clip separat este diagrama Wyckoff, care prezintă psihologia piețelor. V-am mai vorbit despre aceste grafice, am să vă las la sfârșitul videoclipului un link către videoclipul în care vă vorbesc mai amănunțit despre această diagramă. Practic, reprezintă psihologia piețelor și aceste cicluri se respectă de fiecare dată când începe un bull market și un bear market. Haideți să vă arăt pe graficul Bitcoin. Deci prima zonă este o zonă de acumulare. Uitați, aici am marcat deja o zonă de acumulare. Următoarea zonă este continuarea trendului, respectiv încă o mini-zonă de acumulare. Putem vedea aici, de exemplu, vârful este aici. Am marcat vârful. După am început să coborăm până în această zonă de acumulare. Se vede, am marcat această zonă iarăși. Și mai avem încă o zonă de acumulare. Deci după ce am coborât încă o dată, am mai avut o zonă de acumulare. Și acum suntem în această zonă. Se vede că pe grafic suntem pe ultimul tronson.
al graficului și ar trebui să înceapă din nou un ciclu de urcare. Practic se reia totul. Cam asta se întâmplă de fiecare dată. Graficul ăsta funcționează de prin 1900, așa că nu este ceva nou, puteți găsi o grămadă de informații. Bun. Nu știm cât va dura această zonă, bineînțeles, dar probabil că va urma o creștere semnificativă. Bun. Al treilea lucru care vreau să vă spun și consider că este foarte, foarte important este faptul că în 2024 vom avea Bitcoin halving din nou. Aici, pe acest site, puteți vedea exact câte zile mai sunt până la acel moment. În 2024, practic, se va reduce de la 6,25 de Bitcoin per bloc la 3,125 de Bitcoin. Va fi practic mult mai greu de minat. Acest lucru, de fiecare dată când s-a întâmplat, la câteva luni, 2-3 luni după, a început o creștere masivă pentru Bitcoin. În 2020, când a fost acest lucru, mi se pare că prin iunie 2020 a fost, dacă nu mi-aduc bine aminte, prin septembrie-octombrie a început acea urcare puternică când am depășit all-time high-ul de la 19-20 de mii și am ajuns într-un final, ne-am oprit la 69 de mii. Deci țineți cont de acest lucru, mai avem un an jumate până la acel halving. Bun. Al treilea lucru care zic eu că trebuie să urmărim în acest moment, dar încă nu avem o confirmare de 100% și v-am vorbit și despre treaba asta în clipurile trecute, este această candelă pe graficul monthly, pe Bitcoin. Trebuie să urmărim acest lucru pentru că mai avem practic 3 zile până ce se închide această lumână, 3 zile și 13 ore. De ce vă spun că este foarte important? Pentru că dacă se închide așa, pe verde, va fi un bullish engulfing, care înseamnă un pattern de creștere. Practic, candela verde este mult mai mare decât candela roșie de dinainte și o înghite. Deci, practic, este mult mai mare. De fiecare dată când a fost acest lucru, a început o creștere puternică. Uitați aici, de exemplu, haideți să marcăm această zonă sau să vedem altundeva. Și aici am avut o asemenea creștere. Bineînțeles, acum nu este 100% sigur că se va și întâmpla acest lucru, s-ar putea să mai scadă și să urce, dar în general când se întâmplă un bullish engulfing, atunci urmează o creștere, mai ales pe graficele mari, ca și graficul lunar, fiecare candelă reprezentând o lună. Și aici, dacă vedeți, am avut o creștere. Și am avut creșteri semnificative, după ce am închis, de 70%. Deci e foarte mult. Respectiv aici am urcat 375%. Bun. Vă rog să urmăriți acest aspect și să vedem cum o să închidă peste 3 zile această lumânare. Al patrulea lucru care cred eu că este destul de important și funcționează cu precizie destul de ridicată este acest grafic despre care v-am mai vorbit, Heikin Ashi RSI. Și ne uităm de această dată pe graficul lunar. Peste 3 zile vom vedea cu exactitate dacă această candelă, aici pe grafic jos, dacă va închide pe verde. Dacă va închide pe verde, atunci avem șansa ca următoarele să urmeze o creștere semnificativă pe Bitcoin. Într-adevăr, am avut și niște fake-out-uri, după cum se vede aici. Deci am avut o coborâre, după care, bineînțeles, a continuat mai departe. Dar să nu uităm că acum și RSI-ul este jos, este în zona verde, practic aici este o zonă de acumulare și dacă această candelă va închide pe verde, probabilitatea să avem o urcare în următoarele luni este destul de mare.
Deci cam astea ar fi cele 5 motive pentru care eu am încrederea că în următoarele luni vom avea parte de niște, cum să zic, de niște creșteri semnificative. Într-adevăr, suntem încă în bear market, dar trebuie să urmărim aceste lucruri. Bineînțeles, trebuie să vedem și faptul că dacă depășim anumite zone, de exemplu, să ne uităm pe EMA Ribbon, pe graficul săptămânal, deocamdată suntem în zona de mijloc, adică acum graficul Bitcoin se luptă cu EMA 200-le să-l străpungă. Dacă reușește să treacă peste și deasupra lui EMA Ribbon, atunci avem șansa să avem creșteri și mai semnificative. Dar aceste lucruri nu vreau să le discut, cu siguranță le știți și voi, le mai vedeți și voi pe YouTube, la alții care fac analiză mai amănunțită zilnic. Țineți cont de treaba asta cu EMA 200-le, de EMA Ribbon, respectiv dominanța Bitcoin, să urmăriți și despre asta am mai făcut câteva clipuri, am să vi le las la sfârșitul acestui clip și urmăriți candela lunară cum va închide peste 3 zile. Repet că nu este un sfat financiar, ceea ce v-am spus acum este strict părerea mea, dar eu zic că este cel mai bun moment acum să investim. Sigur, acum poate să mai scadă 5, 10, 20 de dolari moneda noastră preferată sau 1000 de dolari, depinde de cât valorează. Bitcoin nu poate să ajungă din nou la 15.000. Ideea e că să ne gândim doar în zone. Deci, practic, atâta timp cât noi ne fixăm, de exemplu, eu dacă investesc în e-gold și îmi spun că tot ce este sub 60-70 de dolari, mie mi se rentează să acumulez, atunci mă conformez la această strategie și eu investesc. Adică nu mă interesează că îl iau la 50 de dolari, că îl iau la 30 de dolari, că îl iau la 20 de dolari. Ideea e că investesc constant și să acumulez cât mai multe monede posibil. Asta este strategia mea. Nu aștept să fie 5 dolari pentru că s-ar putea să nu se întâmple asta niciodată. Ideea e să fiu intrat în piață și să nu rămân pe din afară, dar bineînțeles să nici nu depășesc anumite limite pentru că la un moment dat nu se mai rentează să investești. Ok, cam atât am de spus. Sper că ați înțeles foarte bine ce v-am spus și țineți cont de aceste aspecte și sper că sunteți de acord cu mine. Dacă nu, asta este. Vă mulțumesc și să ne auzim cu bine. La revedere!